Salutare, dragi prieteni! În videoclipul care urmează vă vom prezenta 3 rețete simple făcute acasă pentru a crește puii de găină. Pentru a crește puii de găină sănătoși avem nevoie de o hrană echilibrată și bogată în proteine, vitamine și minerale. Noi vă vom prezenta ce hrană oferim noi puiilor din prima zi până la 8 săptămâni, pentru ca aceștia să crească mari și sănătoși și să aibă un start puternic de dezvoltare. Iar pentru asta vă vom prezenta 3 rețete pentru 3 faze în dezvoltarea puiilor. Iar aceste rețete sunt simple, sunt naturale și sunt ușor de făcut acasă. Haideți să vă prezentăm prima rețetă de la o zi la 3 săptămâni. Pentru a putea face această prima fază avem nevoie de urzici. Dacă nu avem urzici putem să folosim păpădie sau lucernă. Toate sunt bogate în vitamine, ajută puii în dezvoltare, mărindu-le imunitatea. Mai avem nevoie de un ou fiert, porumb măcinat, iar dacă dumneavoastră nu aveți porumb, puteți să le cumpărați mălai. Noi la 300 de grame de porumb măcinat avem 345 de grame, dar 45 de grame are găletușa. Folosim un ou și o mână de urzici. Rămâneți cu noi să vedeți cum pregătim această hrană puiilor. Porumbul măcinat oferă energie și ajută la dezvoltarea unui metabolism sănătos, iar ou furnizează proteine de calitate și grăsimi esențiale pentru o creștere rapidă. Trebuie să formăm coaja pe el cât mai mărunt. Coaja conține calciu, care este foarte benefic în dezvoltarea puiilor. Trebuie să le amestecăm bine cu uruiala. După ce amestecarăm bine, vom toca urzicile. După cum vă spuserăm, dacă nu aveți urzici, le puteți folosi și păpădie, lucernă, ceapă verde dacă aveți la îndemână, e foarte bună. Dacă dumneavoastră aveți urzici și urzicile au îmbătrânit sau îmbătrânesc, le puteți opări și după le puteți toca la pui. Noi le tocarăm neopărite pentru că sunt tineri acum la noi. Acum vom pune urzicile peste uruială și vom pune puțină apă. Și le amestecăm bine. Să se amestece urzicile cu uruiala. Cam asta este cu hrana pentru prima fază de la o zi la 3 săptămâni. Rămâneți cu noi să facem și hrana de la 3 la 8 săptămâni. Pentru a face hrana pentru pui de la 3 la 8 săptămâni avem nevoie de porumb măcinat. Noi vom folosi 3 măsuri de porumb măcinat. Și vom folosi o măsură de strot de soia. Strotul de soia conține proteine vegetale pentru creștere. Acum vom pune și o lingură de calciu furajer și îl vom amesteca bine. Vom toca o mână de urzici. Dacă dumneavoastră nu aveți urzici, puteți toca păpădie sau lucernă, trifoi, ce aveți la îndemână.
Nu vă mai spunem fiecare ce beneficii au, pentru că vi le prezentarăm la prima fază. Aceste toate la un loc ajută foarte mult la dezvoltarea puiilor, fără a le oferi concentrate. Cam asta este cu urzicile noastre tocate. Le amestecam și urzicile cu uruiala. Cam asta este cu hrana de la 3 la 8 săptămâni. Iar după 8 săptămâni vom folosi porumb cu grâu uruit mai mare și la fiecare masă le vom pune câte o lingură de calciu furajer. Acesta are rolul de a dezvolta oasele și de le-a crește penajul bine pe pui. Iar în acest amestec ar fi bine să le tocați măcar de 2 ori pe săptămână urzici, lucernă sau păpădie. Le puteți folosi și ceapa verde și usturoiul verde. Acesta are mai multe beneficii, îi ajută să crească sănătos și îi ferește de boli. Uitați-vă și dumneavoastră ce bine sunt dezvoltați acești pui cu hrana care le dăm noi, începând de la o zi până la 3 săptămâni. Acești pui au aproape 3 săptămâni, noi le mai dăm acum faza 1, iar după le vom da faza 2. Mâncarea și la faza 1 și la faza 2 și a 3 le folosiți de câte ori pe zi vreați și dumneavoastră. Noi le oferim de 3 ori, dar le punem mai mult de fiecare dată. Cam asta este, dragi prieteni, cu videoclipul nostru. Vă mulțumim frumos că ne vizualizați. Lăsați-ne și nouă un like, o distribuire, un comentariu. Mulțumim frumos tuturor, să aveți o zi bună. Salutare!